Știu să aibă bani aia. Da, mă, dar să descarci astea. Pe YouTube. Puse, îmi fac cont pe YouTube și le postez. Alo, ai plecat? Nu luăm și noi o ladă de bere. De unde? De-aia cu tichet de ăla. Tu bate. Lasă-mă că de-alea facem rost. Păi așa, mai bine. Bine, pa. Bine. Pa. Păi mi-ai luat la video. Te duci, parcă nu e așa că e mai bun scolul ăla decât burgerul. Nu știu, burgerul ăla l-au prostit, l-au. Nici acid nu are cum trebuie nimeni. Știi ce? N-are cuta. Știi ce? Mi-am distrus jucăria. Nu te mai duci. Trebuie să-mi iau program din ăla de editat. Să-i bag pe muzică. Știi, să-i șterg sonorul și să-i bag pe muzică. A, Eddie avea chestii din aia. Da, păi de acolo. La academia ta. Ciuchicean, da. S-a urcat Ciuchicean. De când a așteptat el momentul? Și acum se jos. La el. Că nu știe jos, că nu l-am găsit jos, eu l-am dat jos. Acum. Pe cartea de bucate, acolo! E foame. Și acum dă-te jos. Partea asta n-am mai exersat-o. Nu, să urce mai sus. Și acum stă cu minte. Stai cu mine, de urmă.